Răzvan și în acest videoclip o să vă prezint o parte din câteva moduri de a proteja mediul. Parte din probleme mediul înconjurător ar fi încălzirea globală și poluarea mediului. Pentru a păstra mediul, noi putem colecta și recicla deșeurile, păstra apelor curate, nu aruncăm deșeuri la întâmplare sau putem contribui la curățarea parcului. Pentru a avea nevoie de un mediu sănătos, avem nevoie de un mediu cu pământul este esențial pentru existența noastră și datoria noastră ca oameni să-l protejăm. Primare am venit în parc pentru a aduna obiectele dăunătoare mediului. Tot ce pot ajuta mediul să